De ceva timp, nevoile familiei noastre s-au schimbat un pic și a trebuit să mai căutăm încă o mașinuță să o adăugăm în familie. În primul rând, cea pe care o am eu e un pic cam mare și pentru oraș ar trebui ceva un pic mai micuț. Să nu ne certăm tot timpul pe o mașină și atunci am căutat ceva mai micuț, benzină, familiar mărcii și grupului VAG și am făcut câteva căutări. M-am uitat în stânga, în dreapta, am analizat ce mașină ar fi mai interesantă, care nu ar fi. Deocamdată am ajuns la această mașinuță. Deci, este vorba despre un Golf 4, 1.6 benzină, 16 valve, 2002 cred că anul, nu mai știu exact. Hai să-l vedem mai de aproape. Culoarea este un gri șobolan. Bandourile astea de plastic sunt vopsite în aceeași culoare a caroseriei și în față și în spate. Este în 4 uși, cu roți pe 15, nici nu mi-ar trebui mai mult, sunt suficiente, fără senzor, fără nimic. Totul manual, analogic, cum s-ar zice. Stopurile mai sunt interesante, sunt un negru fumuriu. Hai să vedem cum arată și din față. La fel, faruri clasice, halogen, sticlă curată, fără proiectoare, aceleași bandouri și grila vopsită în aceeași culoare a mașinii. În interior, mi s-a spus că este mi s-a spus că este o versiune un pic mai nu rară, dar mă rog, mai interesantă în sensul că are scaunele astea un pic mai scobite, mai sport și niște trimuri, mă rog, trimuri, mânere un gri așa punctat și volanul în 3 spițe, mai sportiv, să zicem așa. Hai să vedem mai aproape. Deci, volanul în 3 spițe arată într-o stare destul de nasoală, trebuie înlocuită pielea asta. Panoul de comenzi pentru farul, reglaj, intensitatea luminilor. Pe aici, în consola centrală, sunt butoane de ESP, avarie și un ceas pus ulterior pentru temperatura de afară și dinăuntru. Suport de pahare, două mai exact. Un radio CD de la Sony, robineții pentru aer condiționat, scrumiera cu o priză, manșonul pentru cutia de viteze în 5 trepte, rupt și el vaisteaua lui, frâna de mână, fără buton, fără cotieră și cam așa arată în față. Poziția destul de joasă în scaune și interesantă, zic eu. Aici este ușa, 4 geamuri electrice, oglinzi electrice, boxe doar în față, jos și sus, adică boxe de bas și de înalte. Partea din spate arată un pic mai bine, o banchetă cu cotieră pe mijloc, destul de ok. Portbagajul, destul de încăpător, dar și murdar. Și din partea asta. Și nu știu de ce oglinda asta din dreapta de la pasager au făcut-o mai mică, jumătate cam din lungimea celei de la pasager. N-am înțeles de ce, dar e un pic enervantă. Hai să vedem și la compartimentul motor cum arată. Asta este motorul de 1.6 în 16 valve benzină. Loc suficient pe aici să accesez orice piesă. Și aici în partea de jos are problema cu niște tije pentru cutia de viteză, pentru că nu intră în prima treaptă decât dacă stai un pic să o convingi, poate reușești, poate nu. De cele mai multe ori nu și plec cu a doua. Așa, după cum ziceam,
sunt în căutare de o mașinuță micuță, în genul acesteia. Asta mi se pare un pic interesantă pentru că e tot un Volkswagen, arată destul de bine, îi cunosc istoricul și mi se pare interesantă. Da, într-adevăr, după cum se vede și suspensia, e un pic cam dusă, sunt multe lucruri care trebuie schimbate, dar pentru ceea ce e nevoie să facem cu ea, e arhi suficientă. Așa că aș vrea să-mi spuneți voi părerile voastre despre acest model de mașină. Cine cunoaște sau cine a auzit de probleme cu această mașină, vreau să mi le scrieți acolo în comentarii ca să mă documentez și eu și să îmi fac o părere. Între timp îmi voi face și eu o părere pentru această mașină, dar vreau să știu din partea voastră cine a avut, cine nu a avut, ce consideră că trebuie știut la acest gen de mașină înainte să o cumperi și ce experiență a avut cu ea. Cam asta a fost pentru astăzi. Aștept părerile voastre și până data viitoare, numai bine! Ciao!